nostru împărat. Sfântul lui Israel, fi binecuvântat, s-a născut al nostru împărat. În ținutul Iudeii, în micul Betleem, s-a născut Iisus Emanuel. Cu a lui iubire să ne dea mântuire, Domnul nostru s-a născut. Cântă îngerii cu mari și cu păstori, El e cel mai minunat, Sfântul Împărat. Cântă și dă-i proslăvire și de